Salutare! Am început o nouă alergare ușoară de după amiază în pădurea Băneasa pe o temperatură minunată, aș putea spune. Cred că sunt cam 15 grade, ceea ce e super. Ușor, ușor soarele apune. Deci vom avea parte de o alergare plăcută după ceea ce pot numi o zi de refacere completă, și anume ziua de ieri. Ieri a fost luni, am reintrat în ritmul cu ziua de luni liberă, am avut parte de un masaj foarte bun. A fost o zi de refacere completă, ceea ce a fost super mișto. M-am refăcut și cred că astăzi putem începe o nouă săptămână grea de antrenament, dar o luăm treptat. Azi cu un antrenament la primul prag, la primul punct de inflexiune al lactatului, deci va fi un antrenament la LT1, niște intervale de 4 cu 2 minute, nimic foarte complex, dar extrem de util. Mâine vom continua cu un antrenament pe bandă și mai vedem după aia ce urmează. Chiar dacă săptămâna e așezată cumva în Training Peaks, rămâne să vedem cum răspunde și organismul și dacă va fi nevoie să mai ajustăm ceva. Hai să dăm drumul la antrenament, pentru că se termină încălzirea și intrăm direct în intervale. Suntem pe ultimul interval, de fapt pe intervalul de 2 minute dinaintea ultimului interval de 4+2. Am mers super bine azi antrenamentul, deși la început s-a încălzit destul de greu musculatura, dar acum e tot ok. Și mă bucură faptul că alerg la un ritm destul de bun, la pulsații destul de ok. Deci se simte puțin adaptare. Asta e cel mai important. Hai să continuăm să terminăm și antrenamentul de azi. Ultimul interval. Și am terminat și antrenamentul de azi. A fost super. Vremea super mișto. Overall feeling foarte bun. Cum ziceam, am încălzit un pic mai greu, dar acum la final mă simt destul de ok și cred că a fost un antrenament bun. Cam atât pentru azi. Ne vedem mâine la un nou antrenament, ceva mai complicat, de data asta pe bandă. Hai, vă salut, ceau!